dezvoltarea personalității este nevoie să nu înțelegem regulile și nuanțele societății. Standardele morale ale societății au devenit tot mai fragile. În condițiile de sociale negative, corupția, relațiile viciate dintre oameni, escaladarea violenței, crime, lipsa de respect a tinerilor față de cei în vârstă, oferă cu greu un mediu propice pentru dezvoltarea morală a adolescenților. Valorile morale, astfel riscă să se transforme într-un mediu toxic, ce împiedică dezvoltarea armonioasă a copiilor și a adolescenților noștri. Spectatori, bun găsit, dragi copii! Sunt Remus Gușă și vă mulțumesc pentru faptul că urmăriți emisiunea Educația Juvenilă. Astăzi am deosebită plăcere să prezint
crescut cu Giurgiu, am cântat dirigente pe dirigente, da, de cea Daria. Da.
Însă mai mulți urmăritori fideli ai emisiunii noastre mi-au reproșat faptul că nu v-am adresat întrebări referitoare la sistemul bancar. Asta pentru că sunteți director la o bancă apreciată din țara noastră, pot să spun. Am să fac acum. Doamna Matei, după cum spuneam, sunt director la instituție bancară. După cum știm, dintre oameni, dintre noi, are ceva de reproșat băncilor. Bacă de bunzile sunt prea mari, bacă funcționale sunt la nivel general, distinsă doamna Matei, care este la această oră relația instituție bancară dintre instituțiile bancare și clienți. Eu zic că în acest moment și chiar și înainte a fost o relație
afaceri, mediul de afaceri, de către instituțiile de stat. Asta la nivel am sprijinit
stau în serviciu până la încasa banii. Știți că există un circuit care își o scopă. Și dacă nu situația copiilor
mari toleranți față de părinți. Da, absolut. Și, da. Sunt copii care n-au deloc posibilități. Și care pur și simplu, chiar dacă sunt dotați, să zic, intelectual, nu pot merge
dacă este un copil care este avut sau care are alte posibilități, ar fi mai bine dotat decât un copil care... Exact. Și am spus că marile valori s-au ridicat și se ridică de jos. De jos. De ca motivație. Exact. Motivație. Da. Vreau să vă spun că fac niște eforturi destul de mari pentru a putea să o susțin în continuare, pentru că mai am un băiat care este student anul 2.
las copii vreau să vă spun că din start sunt deci pur și simplu nu mai pot aspira la
nu mai merg la facultate, deși sunt copii foarte buni, sau să renunțe la facultate. Ce
emisiunea trecută am văzut un reportaj în care patru olimpici au ieșit pe probe diferite, au câștigat premiul întâi. Și din start 3 au încheiat contract cu un start 3.
respect și sunt iubit. Inima de curată iubește pe toți și iartă. Iubește pe Dumnezeu, mă ferește de ce e rău. Ar fi
Aveți haine frumoase, sunteți bine hrăniți. Tu și toți ai tăi. Dar sufletul despre ce are nevoie, sufletul nu vă întrebați?
Că să știți da. Activitățile celor care conduc
știu puțin de respect, puțin de frică și nu se întâmplă ce se întâmplă acum. Exact, că da. Baia, Marea Masă poate să-și pună cuvânt. Altă
că doar. Pot să vă spun că nu am putut să mă primesc. Asta e părerea mea. E ușor de dus unde s-a întâmplat asta. Pentru că să ne implic.
atunci nu o să reușim să mergem, să ajungem nicăieri. Pentru un trai mai la anumite informații și la deschiderile care față de deschiderile care sunt acum. Deci consider că
Cosmin, pe care l-am avut în emisiune, mi-a spus, ne-a remus, dar noi de ce jucăm la de-aia pe teren și ei joacă pe
sală să vizionezi și până la urmă este și foarte educativ pentru copii, pentru ca o ocupație. Tu, ca societate, trebuie să îi sprijini și să vină întâmpinarea lor ca să poți să le găsești.
și tuturor celor care au nevoie de tine. Sigur. Nu mai trebuie să faci partipriuri, nu mai trebuie să te răzbuni. Și în străinătate că am fost în atâtea locuri și vreau să vă spun că în permanență există abordare atât din partea edililor locali cât și din partea a celor care lucrează într-o instituție de stat.
să ne spui ce melodie ne vei interpreta? Melodie de Beethoven. Te rog frumos. Am primit un mesaj
cuvântul Domnului nou, Ion mă întreabă despre Giurgiuveni cum merg în campionat. Ce să facă Speranțe Giurgiuveni să se chinuie pe la este păcat copiul ăla și nu să meargă să joacă celălalt, dar n-a nimic, am fost foarte bine primit și la malul și la daia, dar parcă există o durere când desfășoară activitatea acolo unde s-a născut. Spune-ți, vă rog frumos. Vreau să spun că sunt prea ocupate stadionele și locurile noastre. Probabil că de aceea nici n-au loc copii. Da, da. Îmi pare rău că campo.
de chestia asta, am să dau judecată profesorului care a făcut asta, dar toate la timpul lor, deocamdată o să aducem la cunoștință cei care au făcut asta, sunt și director de școală, gimnazie. Face să
cred că și aceștia sunt pentru copii care vor să facă ceva și să facă o performanță. Da, da. Ce să vă spun? A fost câțiva părinți care adevăr au vrut să ia atitudine, dar orice discuții pe această temă. Dar nu am am văzut că ați adus câteva cadouri pentru copiii care am avut prezenții în emisiune.
încurajez să merg mai departe și să lasă la o parte toate lucrurile rele. Da. Exact cum a spus doamna Matei, este posibil.
forțele lor. Să nu uite, viața nu este ușoară, dar
ce